trebuie să stea pe poziții avansate, nu trebuie să stea la așteptare. Yasin Brahimi 6-0 cu bate Borisov acum 2 săptămâni. A jucat în sferturi de finală în 2011, după aceea a reușit să elimine pe Asrom, a fost însă Brahimi. A scăpat de Dario Sârna. Revine Capitan Braț înainte de campionatul trecut. Deci Lucescu a tot căutat soluții pentru această poziție. În rest, este echipa cu care Shakhtar să fie echipa care să-și paseze mai bine adversarul în condiție în care este și pe teren propriu. Porto însă are experiență, trecere frumoasă a lui. Mijlocașul împrumutat de la Atletico de Madrid, Yasin Brahimi, Alexandru deja avansat, înapoi pentru Brahimi. Nu sunt spații pentru fetele marcate. Brahimi, urmărit de Dario Sârna. Brahimi rezistă. Atenție la Oliver Torres, la marginea careului. Primește Brahimi față cu Dario Sârna. Brahimi, demarajul este bun. Brahimi blocat însă. Un pic cam jos în teren din punct de vedere tactic. Vârful împins al lui FC Porto. Conexiunea între Danilo și Cristian Teo iarăși poate să fie primejdie destul de mare pentru Douglas Costa. Înapoi pentru Tyson. Cine a apărut în această zonă, Yasin Brahimi, creează un culoar pe care a încercat să urce și Rakitski. Yasin Brahimi, cred că este omul care a atins de cele mai multe ori minge. Vedea depășit în dribbling. Aici este piedică pe care o pune lui Yasin Brahimi. Modul în care pune piciorul este clar un gest de intenție din partea lui Alexander Kucher. Nu un fault foarte clar, foarte limpede, dar Cunei Ceacăr a avut prin planul lovitură la 11 minutul 35. Yasin Brahimi scoate Piatov! Scoate Piatov! Vinge, faza este un pic încurcată de Abubakar. Danilo la marginea careului. Brahimi foarte activ în continuare, urmărit de Tyson și de Azevedo. Brahimi este în careu, în centrul careului, așteaptă această minge. Revedem, aici pasă, lângă el este Azevedo, încearcă să-l ajute. Tyson se descurcă minunat, pasă poate un pic cam în spate pentru Oliver Torres. Mare repriză pe arena din Lvov. Finarea acestei pase, știe că Tyson nu va ataca decisiv această minge. Yasin Brahimi primește Brahimi, care încearcă și de această dată să-l scoată din joc pe Azevedo. Abil decât a arătat și la această fază. Cred surprins ofensivul lui Mircea Lucescu de faptul că acest balon a ajuns totuși în posesia a jumătate pe cei de la Porto. N-au nevoie să se chinuie foarte tare pentru că Porto rămâne pe cu călcâiul. Iată ce face un brazilian. Încearcă să rezolve situația cu un gest foarte spectaculos. Marcano pe scurt, Terera, frumoasă pasa din preluare. Superb gestul tehnic al mexicanului pentru Brahimi. Brahimi nu mai are poziția aceea avansată. Sigur mă refer la jucător de câmp. Brahimi. Culoare interesant. Teo îl găsește pe Brahimi. Lovitură liberă aici. Protejeze, aș spune, chirurgical. Încercând să o anuleze, că era destul de complicată pentru gazde. Brahimi. Față cu Stepanenko. Cu centrare Jackson Martinez reușește să atingă acest balon, dar Stepanenko respinge. Pericolul rămâne pentru că mingea a fost recuperată. Este din nou la marginea careului. Brahimi încearcă să-l blocheze Ilsinio. Șutul lui Brahimi reține odată în plus Piat. O minge în zona centrală pe ax. Brahimi pe scurt. Le primește algerianul între